sunt David, din nou și am revenit. Mai încet, hop. Și am revenit aici cu o nouă serie de joc. Aparent l-am luat cu l-am luat cu hack, deoarece să vedeți mai multe. Și da, să începem. Am mașina deja făcută, e ultima, Beamer. Bun. Este un pic bușită, dar este un joc în care putem să facem bani ușor, adică putem să arestăm lume sau să le dăm amendă, chestii de genul. Ok, să începem. Bum. Să vedem cine primește amendă. Să vedem dacă e cineva cu minte. Hai să prindem unul să vedeți cum e. Trebuie pe sensul meu. Dacă aș și găsi pe cineva. Hai că întorc la ăsta aici. Ah! Nu cred că-l mai ajung. Ba. Hai să dau și sumeria. Ăla cică a depășit viteza. Haideți să vă arăt întâi cum este. 2 secunde. Bun, haideți că am revenit, l-am și oprit pe acest domn. Vedem dacă are, dacă este cu de toate. Hai să vă tichet o să mai dau, dar vă arăt cum arestez. Acum îl scoate din mașină și mașina rămâne pe avarii, dacă îi dai arest. Așa că cred că n-am atâta. Bun, haideți să continuăm. Avem nevoie de benzină. Am mai făcut niște upgrade-uri la mașină. Și da. Uite aici o benzinărie. Hop, hai să vedem cât mă costă. Și așa am banii mulți rău. Pe urmă mai încercăm ceva dacă vreți. Mai arestăm pe cineva. Și dacă e, adică arestăm, îi dăm amendă, să vedeți și cum e cu amenda. Uitați-l pe ăla, că merge repede, cică. Vedeți ceasul? Adică, bine, ăla de la... Mamă, ce derapează mașina. Stai pe loc. Așa. Acum l-am oprit. Și ăla avea, dar, lasă. L-am oprit pe ăsta. Deschide geamul. Așa. Bun. Cu cât a depășit cu 39. Asta se dă ticket direct. Haideți că încercăm și la joc. 2 secunde. Bun, haideți că am revenit. Facem cea mai amuzantă mașină de gunoi. Fiți atenți aici. Dacă mi-a rămas salvată, e bine. Uitați, mi-a rămas salvată, e bine. Uitați mașina mea. Aș vrea să doresc și o să bag niște benzină, dar în fine, hai lasă. Mașina mea. Uitați aici. Bun. Hai ca să o vedeți pe din afară. Bun. Așa arată. Uitați-vă și la roți. Hai că până am găsit și o benzinărie, a început să plouă și din greșeală am aprins farurile. Hai să... Nu așa așteptătoare. Nu prea să așa, dar sunt fan roleplay, adică na. Bun, alt joc. Mi se pare este penultimul sau antepenultimul. Așa, bun. Am revenit. Jucăm un Expedition friendly, adică na, cu
Haideți că jucăm cu țara noastră. Celălalt o să fie o echipă. Ei o să fie... Aerbin o să fie. Dăm 5 minute. Jucăm doar o repriză. Da, doar o repriză. Bun. Sunt jucători de care eu n-am mai auzit în fotbal. Dar, da. Haideți că am dat și un alt acolo. O, șutează ăsta. Patra, cu șutul Patra. Ah! Eu fac așa, scuze. Cred că am luat roșu. Nu, am luat galben, e bine. Bun. Lumărecu. Șut. Dau șut, bară, gol. 1-0 România, Erbin, dacă e. Hăjonele. Mamă, bă, cum mai driblez pe ăștia. Sper că mă auzi și bine pe microfon. Dă-i șut. I-am dat șut lui portar. Firar. Jucam până se face 50 acolo unde scrie 21. Nici eu nu mă prea pricep bine la fotbal de aia. Ah! Chiar dacă o să-mi iau roșu. Dar nici nu mi-am luat. Mamă, ce gol era să dau. Out. Cred că o să fie, da, o șutează portarul. În fine, nu e chiar așa interesant. Hai să vă mai arăt un joc, repede. Nu știu de ce, dar am o presimțire că jocul ăsta îl știe toată lumea și e cel mai funny joc. Am și 2 upgrade-uri făcute, doar 2. Am rechinul și cu ăla de la început. Pot să fac o șmecherie când îmi dă try free. Fac eu o șmecherie și iau skin, dar nu mi-a mai dat de mult un try. Your progress has been loaded. Uite-ți. Ăsta l-am upgradat și n-am jucat niciun match cu el. Așa că hai să vedem cum ne descurcăm. No. Mățica! Dați așa 2 secunde. Ce faci? 2 secunde. Haide, e voie aici. Nu e voie. Da. Haideți că am revenit. Da, și că se enervează mai recin. Poate că mai scoatem videoclipuri. Adică, na. De ce nu? În 21 ar trebui să dau. O și pe aia am dus la Ewa. Jbum! Mea. Cât am dat 22? Trebuie să dau un 24. Nu! 2 secunde.
Who have a black bear? Awesome. We'll get a 6-star queen dragon and we're sleeping. Hey, wait, healthy. And finally I have a raptor. Sunt curios la reclama asta. Am zis să termin și eu meciul ăsta și închid și eu videoclipul ăsta. Uitați aici, uitați aici. Bun. Așa. 23. Așa, uitați ce o să se întâmple. Imediat. Ham. Adică, bine, rechinul nu face ham. Da, na, în fine. Bun. Și cam atât a fost cu acest videoclip. Nu uitați să apăsați, să spargeți, să zdrobiți butonul ăla de like și noi ne vedem data viitoare. Ciao!